bine v-am regăsit la un nou videoclip. După cum v-am promis, un nou videoclip cu de groază. Îl am aici pe cameramanul meu, Denis, și fratele meu, Florinel, și prietenul meu, Ionuț. Am pus telefonul acolo, nu știu dacă nu se vede oricum. Am pus telefonul acolo pe cameră ca să nu avem ca să focalizeze ca lumea. Și revenim din casă La ora 10. la ora 10, arată că eu. Uite, fiți atenți. Ca să nu ziceți că vă mint, este ora... Stați un pic. Stinge telefonul. Uite, gata? Uite, Așa. este ora 8. Stai, focalizează? Stai să mă uit eu. Da, focalizează. Uitați, este ora 8 și noi o să revenim de la ora 10. De aici, din casa aceasta părăsită. O să dăm un 360 acum. Uitați, da, asta a fost Lumina. lumina noastră ca să intrăm. Este 8, dar noi mai aștept. What the fuck? What the fuck? Un 360 aici. Un pic cam creepy. Și revenim din casă de la ora 10. Acum o să intrăm în casă, primul sunt eu, pentru că eu mi-asum riscul. Și încă o mențiune: nu intrați în case abandonate, pentru că sunt mari șanse să cadă casa pe voi. Și nu vă recomand. Acum să vedem cum, după cum se vede, este spin aici. Este luminează în față ca să... Nu știu dacă se vede prea bine. Mamă. Vezi să nu cazi, vezi să nu cazi. Aoleu. Vezi să nu cazi. Aoleu, sunt prea mulți mărăcini. Dă mie camera. Uite. Hai, urcă-te și tu repede. Camera. Ia ca lumina. Nu știu dacă... Mamă, bă, nu se vede deloc. Nu știu cum să mă urc. Aoleu. Mamă, frate. După cum se poate vedea, cameramanul meu, Denis, uitați, vreau să vă arăt ceasul deocamdată. Este, stai să, nu se focalizează, stai. Este 22, adică 10 și jumate. Și 35. Da. Îmi este un pic frică, pentru că, uitați-vă cum este. Vă rog, tavanul ăsta nu prea Cameramanul meu o să ia camera, adică Denis, o să ia și eu o să explorez toată casa. Noi acum explorăm casa. Bă, aveți grijă, vă rog eu. Da. Mama, uite și este pe jos. Arș! Cameraman, vine un pic să vezi. Aici și puteam să intrăm, dar nu aveam cum. Noi am intrat pe o fereastră. Veniți să... Mamă, mi-e frică. Hippie rău de tot. Mamă, ia uitați, cred că acolo era bici. Unde? Bă, ce s-a auzit? S-a auzit ceva. Uite frunze. Bă, S-a auzit. hai să continuăm repede. Lasă. Aici deja nu avem ce să vedem. Fiți atenți jos, fiți atenți jos. Haide, repede, hai. Așa, aici n-am explorat. Aici, în camera asta. Aici, după cum văd, sau după cum puteți vedea... E verde aici. Bă, mi s-a părut că s-a auzit ceva. Da. Bă! Bă, ce se aude, bă? Hai că nu e nimeni, hai. Uitați că se și vede că... Hai să continuăm. Și aici așa cam atâta. Hai să ieșim pe geam. Da, hai să ieșim pe geam. Da, haide. Casa cealaltă, fiți... Lasă un pic frica, da? Suntem aici cu cameramanul Denis și eu în spatele camerei, pentru că trebuie să filmăm. Asta este foarte important. Haideți! Pentru voi facem asta. Pentru voi, dacă nu dați like,
Uite, deci acolo filmează cameramanul. Apciu! Mama, am necat cu ceva. Filmează cameramanul încolo. A, uitați. Bă, cine e ăla, bă? Mamă, ce m-am speriat, bă. Cine e ăla? Bă, dacă e un skinwalker. Bă, n-are, bă, cum. Skinwalker-ul nu se mișcă, nu? Bună, cine Nu-i filma în ochi, nu-i filma în ochi. Poate să supără pe noi. Cine ești? Cine ești? Ești omul care locuiește aici? Cum te cheamă? Și mai cum? Uitați-mă mai departe, mă, cine știe. Ivan? Și știi ceva, o legendă despre aceste case? Și a murit femeia aceasta în casa aceasta care am fost noi? Și tu de unde ai apărut? Că te-am văzut așa dintr-o dată aici. Bă, omule, să știi că nu a fost ok. S-au auzit sunete și s-a mișcat copacii. Da. Mai ales acolo, în casa aceea. Care ne-am urcat noi pe geamul ăla care Vrei să vii cu noi ca să mergem și în camerele celelalte? Eu aș zice ca să nu mergi. Te rog. Nu merg. Păi... Noi, te rog să ne lași în pace un pic, noi avem un pic de treabă să explorăm niște case, te rog. Aveți grijă. Da, pentru ce să avem... pentru ce să mă să avem grijă? Mamă. Domnul, pentru ce avem grijă? Da, știu în gură, bă. Nu mai filma spre mine că mi-am avut. Hai. Pe geam pe acolo, sau dacă nu, intru eu cu Denis și ăștia mi stă afară, bă, că... Păi da, dar nu mai lumina, că nu se vede. Haideți să mergem. Bă, dar ăștia mici cred că ar trebui să stea. Bă, nu cred că puteți voi ăștia mici să intrați, mă. Hai să punem pauză și ia uite cum e perete. Hai. Intră. Hai, intră, hai. Ține tu camera. De camera, de camera. Bă, ce scary e, bă. Bă, hai să vedem, ia. Uite, aici nu e nimic. Ia, vedem. Aoleu. Bă, ce Hai. Bă, dă-i patul aici, că aici doarme cineva. Bă, aici e o sobă. Da, sobă. Hai repede, poate înaltă, că aici nu fi, te rog. Mamă, ia uite că... Bă, bă, să stii, să... Bă, nu. Bă. Hai repede, jos, hai repede de aici, hai repede, că e... Bă, hai repede. Mamă. Bă. Haide, cameraman. Bă, cameraman. Bă. Unde sunt ei noștri amici, bă? Bă, amici. Bă, hai după ei, hai. Punem pauză. Hai. Fraților, acum trebuie să... Căutăm pe amici. Băi, amici, cum este, bă? Florinele Ionuței. Bă, Sândică. Bă, Sândică. E omul ăla. Bă, fugiți, bă. Fugiți, bă. Bă, vine cu Bă, fugiți acasă, bă, acasă. Bă, pe partea asta e casa, bă. Bă, pe partea asta e casa. Uite-l, bă. Bă, unde e, bă? Nu mai e în spatele vostru. Bă. S-a teleportat, a fost în spatele. Bă, păi unde e? Că nu mai vedem acum. Bă, unde e, bă? S-a mișcat ceva acolo. Bă, unde, mă? Ce cu găinile astea? Păi da, mă, asta a făcut noi, mă. Hai, gata. Eu am fost... Stați un pic. Eu am fost Sândică. Eu Denis. El Ionuț. Florinel. Bă, a fost Ionuț. El din spatele camerei este Denis. Sândică. Nu încercați așa ceva. La 10 like, la 13 like-uri o să mai venim de la altă casă bântuită. Vă rog, vă recomand să nu faceți așa ceva. Ia uitați casa. Bă! Bă, what the fuck? Mamă, bă! Bă, vedeți cum are ochii? Bă, fugiți, bă! Aoleu!